Ce? Ce zi astăzi? Mai vreau să aud de nimic. De WhatsApp, de chestii de postat, de nimic. Ce frumos! Plecăm în Ibiza! Dimineața suntem la noi acasă, în Cluj, și în curând plecăm spre aeroport. Avem și microfon, ia uitați, ca un gândac arată aparatul ăsta. Hope it's worth it! Sunt cu gândacul după mine. Courtesy of Alex și Radu Voidean. Mulțumesc, guys! Am schimbat, apropo, pe white, pentru că 35 tot îmi făcea figuri, așa că o să rămânem așa, pe wide-ul lui Carmen. Wide-ul, so wide-ul, wide-ul. Îmi dau jos bigudiurile. Asta e varianta mea super rapidă de a-mi face părul, că sunt tot timpul pe grabă. Bigudiurile astea cu ceară, pe care le folosea și mai pe prima lui Pazvanti. Bachelorette, în sfârșit, nu am mai gândit la nimic, și de-abia aștept să ajungem acolo, să ne distrăm. Mai vreau să aud de nimic, de WhatsApp, de chestii de postat, de nimic. Da, vreau. Ce? Cheia. Cheia de la intrare îți lăsăm? Să mi-o lași. Îți las cheie, da. E ok. Ce-am făcut? Vă rog, spuneți-mi ce-am făcut. Modelul. Unde-i tangle teaser-ul? Hai de mine, cum îl aranjez eu pe ăsta acum? Cu noroc. Cu noroc. Cu talent. Talent avem, nu-i bai. Noroc ne mai trebuie numai. De la mine și că nevasta lui El Bundy. Se poate așa ceva? Nu. Sperăm că părul ăsta o să stea drăguț 2-3 zile. Bine. O să luăm o baterie în plus numai. How about that? How about that? Cum e piesa aia? Sigur o știi, Carla. How about we run the whole city? How about that? Just happy că mergem toate și că ești tu cu noi în Ibiza. Busted. Dar am prea mulți cremuri să-i mănânc. Nu trebuie toți. Problema e. I like cremuri ăștia. Unde e muștarul de tecuci? L-am băgat în frigider. A, da, bun. Da, l-am găsit, gata. Aici eu vreau cremuri, știi? Wow. Ia și ce mi-ai toxici. Știu din ce-s făcut, știu tot, dar tot nu pasă, că mi... Și mie îmi plac și am atentează, da. Vai, ce îmi plac. Eu cred că conțin ceva care te face rău. Îi vrei tot mai mult. Ai mâncat tu cremuri, Calina? Da. Păi, mai mult băurul. Să nu mai vreau. Dar de ce? Că vrei să fii suplă? Suplă? Cum Dumnezeu să... Dar cu ce că nu mai este nimic? Vai, mi-e place să mănânc de dimineață mult. Nu știu ce cum e. Paiu. Doamne ferește. Before Ibiza. Hai să vedem ce se întâmplă acolo după aia. Dar uite că până la urmă bretonul e foarte bine făcut. Deci dacă îmi pun bigudiu înspre față e perfect. Tot trecută l-am pus invers. Noroc cu prietenul meu, hairstylist, viitorul soț, care mi-a spus că totuși poate ar fi cazul să reconsider formatul bigudiurilor pentru rezultatul final, nu de alta. Hai să mâncăm. Bine. Azi, la ei la tine și zis că mâine avem examen de la 10. Ce nu aveți examen de la 10? Dar eu nu mă duc la examen la Carola. Mă sol. Vrei să te anunț înainte cu o săptămână. Hai să măgăm cremul ăștia. Out of nowhere. Și eu să dau seama, ce dracu face camera asta? Că trebuie să văd. Filmează, e ok, dar e pe auto și nu-ți focalizează bine. Focalizează prost. Foc. Filmează cu 25-ul meu și pune microfon. Ce Doamne ferește, mă, ce-a apucat. Nu-i bun. Ce? Zi un pic ce brand e. Să-l văd. Zi un pic ce. Dar nu pot să... Ce enervant, ce brand brand e să ăsta? fie? Și dacă e manual. Ultrasonic, asta e lentila? Îți focalizează pe Știu, nu-i Ce e bine. asta? Carla, e plină de pământ. E bine? E bine, e bine. Mergem în Ibiza! Woohoo! Am pierdut bigudiu, mi s-a desprins. S-a desprins bigudiul lui Carmen. Who is it? Where is it? Pune și asta cu tine o bagi. O bagi, dar cum să nu? Dar era în ăsta. Și rimelul. Sau nu trebuie? Alt rimel. Am alt rimel. Am băgat-o în geantă. Tangle teaser? Tangle teaser. Și tangle teaser e acolo. Ah, ba nu. Tangle teaser în Ibiza. Ne așteaptă. Suntem gata să mergem la aeroport. Fetele astea două s-au și vopsit aseară. Chiar înainte cu o seară de plecarea noastră în Ibiza mi-a ajuns inelul de Logodna, așa că am mers până la Julius, la Taylor, aici la noi în Cluj, ca să-l iau și l-am adus acasă și vreau să vi-l arăt și vouă.
Cum stătea el așa drăgălaș în cutie? M-am bucurat foarte tare de faptul că am putut să le iau cu mine în Ibiza și că putem să-l am în sfârșit pe deget. How pretty it is, though! How about that? Bouncy, bouncy. Adică că pe asta m-am pus. Nu l-am aspirat că după ce l-a scris să ducă, știi? Yeah. Gata! Ready to roll. Chiar plecăm de data asta! Nu-i s-au lăsat buclele. No. Pe când să plecăm la fix? Ce? Ce zi astăzi? Trebuia să se închide Uber-ul, Bolt-ul și e grevă în aeroport. Să speră că nu se întâmplă nimica. De azi să nu filmăm. Trebuie să plecăm. Neapărat. Dar interzis Bolt-ul și Uber-ul? Suntem în aeroport și suntem gata de plecare. Ingrid, Carmen, hello! Deja e la petrecere. Și cam astea sunt ultimele imagini cu sunet pe care le avem din vlogul de Ibiza. Aici cea mai mare problemă a lui Carmen era faptul că sandwich-ul nu avea castraveți, așa cum s-a promis. Ingrid e însărcinată, e tot timpul foame, aici e cu meniul de la Wiz, își căuta ceva de mâncare. No. Cu Jack-ul încă în aparat am pornit noi către Barcelona, apoi către Ibiza, am înregistrat, hopa, Carmen, vezi să te împiedici, am înregistrat în continuare ceea ce credeam eu că o să fie vlogul și vă povesteam pe acolo una alta. După câteva ore petrecute în Barcelona, în care, în mod evident, am stat la un restaurant și am meditat, am plecat către Ibiza. Let's go! E joi seara, 16 mai, am aterizat în Ibiza, acolo ne așteptau fetele din București, Gabi, Shea, Lavi, Ana, Andra și Diana. Tocmai aterizasem gașca din Cluj, împreună cu cele două nașe, sora mea și Carmen. Dacă cineva a crezut că în vacanța asta de bachelorette ne distrăm și nu facem content, foarte greșit gândit, asta e tot ce facem, filmăm tot ce se întâmplă. There's no other way, filming is the only way. Ada din Irlanda era deja ajuns acolo încă de dimineață. În prima seară, când am ajuns, am avut un șef care ne-a gătit acolo la vilă. M-am gândit că asta e cea mai bună opțiune, sincer, pentru că toată lumea era destul de obosită și am zis, haide să stăm toate la masă, să povestim și să mâncăm ceva bun. Am vorbit cu Ben, care ne-a ajutat pe tot parcursul excursiei noastre din Ibiza și ni l-a recomandat pe Christian, The Good Food Guy. Christian este un bucătar care lucrează cu diete de tip keto și paleo, practic mâncare foarte, foarte sănătoasă, lucrează cu conceptul ăsta farm to table, practic toate ingredientele erau super fresh, chiar avea o poză pe Instagram din ziua respectivă când a fost la o fermă din Ibiza să își ia ingredientele. Practic am avut legume crescute pe insulă, plante, fructe și flori comestibile, la care Ana Morodan a răspuns în română: nu mă păcălești tu pe mine cu florile astea de mâncat, că stă albăstrele, fă! Anyhow, cina asta de Arrival cred că a fost o idee foarte bună. Cred că a fost momentul perfect în care am putut să stăm la masă, să povestim, să ne cunoaștem, pentru că unele dintre fete nu se știau decât de pe online și credeți-mă, am reușit să aduc 13 personalități foarte diferite în această excursie și la această primă masă. Aici fetele încercau să mă convingă să plecăm la Marco Carola, pentru că erau petreceri în seara aia. Eu eram foarte obosită. No, vedeți, eu am crezut că fetele sunt la fel de obosite, dar aici toată lumea se schimbă. La Carmen nu-i convenea cu ce îmbrăcată. Gabi trebuia să fură înșepătură. Lavi, evident, vedeți că zice că nu, ea mere la Carola. Deci fiecare era în direcția ei. O chestie pe care am așteptat-o cumva.
de la Ibiza. Din una în alta m-au dus în cealaltă cameră, în camera mea, dormitorul care avea să fie camera mea zilele astea, că stăteam în Ibiza, unde pe pat mă aștepta un cadou din partea lor, care, credeți-mă pe cuvânt, nu este cadoul tipic pe care l-ai primit la un astfel de bachelorette party. Am avut whisky, o lenjerie super sexy, trabucuri, n-am mai încercat niciodată trabucuri, o brichetă de la Zippo care era personalizată cu inițialele noastre, un parfum, Soleil de la Tom Ford și alte chestii micuțe care lor li s-au părut foarte drăguțe și mie mi-au plăcut foarte mult, sinceră să fiu. La un moment dat nu mai știam pe cine să pup, pe cine să îmbrățișez, cui să-i mulțumesc, a fost un moment foarte, foarte fain. Asta se întâmpla chiar în prima seară. De fiecare dată când călătoresc, mi se pare că locația pe care o aleg cumva dă mood-uri întregi excursii, așa că de data asta am lucrat cu Ben de la Harbor One, pe ei am găsit în mod evident pe Instagram. Au tot felul de vile și de case foarte mișto în Ibiza. Noi am ales această casă, această vilă care se numește Villa Vedra, care are un view extrem de frumos. Deci dimineața când am ieșit pe terasă și am văzut efectiv Villa Vedra, se vede acolo în depărtare și marea și peisajul, pur și simplu am rămas așa breathless. Mi-a plăcut foarte, foarte mult. Am bucuit această vilă prin Ben de la Harbor One. Villa Vedra are 5 dormitoare, 3 dintre ele au și o terasă privată, are 4,5 băi, adică o baie de serviciu și încă 4 băi, piscină, jacuzzi, all with a view, un apartament de tip studio separat în partea de jos și, bineînțeles, un frigider plin cu Giggle Water. Ce e Giggle Water? Giggle Water este un prosecco. Știați că în 1920 Giggle Water se folosea in term of alcoholic beverage? No, amu știți. Și cam asta a fost vila pe care am ales-o și care eu am crezut că o să fie perfectă și a și fost perfectă pentru șederea noastră în Ibiza.
având în vedere faptul că am ajuns acolo pe 16 mai, am prins exact sezonul de deschidere a petrecerilor din Ibiza și am mers la Ushuaia. Ei bine, aici mi-au spus, băi, n-ai voie cu camera, trebuie să o lași afară, o să o punem aici într-un safe. Și de aici continuă filmările cu telefonul. Evident, n-am mai avut ce să facem decât să lăsăm camera la intrare. Era un bodyguard român care ne-a ajutat cu toată situațiunea asta, ca să spun așa. La un moment dat a început să plouă masiv, deci efectiv cu gheață și toată lumea de pe ringul de dans, că practic toată zona asta de la Ushuaia, dacă ați fost, este descoperită. Toată lumea de pe ringul de dans s-a retras către terase, către hotel sau scumscare pe unde au putut. După care, când ploaia s-a oprit, punea muzică Paul Kalkbrenner, a pus Sky and Sand și a fost așa un sentiment foarte, foarte tare. Toată lumea revenea pe ringul de dans. Nu știu, e o emoție acolo să vezi atâția oameni care petrec și se simt bine și mai ales pe piesa asta. Și dintr-o dată am ajuns în backstage, pe scenă, la Ushuaia. În mod evident, petrecerea s-a încheiat undeva pe la ora 12. Următorul lucru pe care l-am făcut și primul lucru pe care l-am și bucuit încă dinainte de plecarea noastră din România a fost o cină la STK Ibiza. STK este un local, ia uite aici, vă explic eu ce facem acolo la STK, probabil, și chiar credeam că am sunet. Way to go, Alina, way to go. Cel mai probabil aici vă spun că mergem înăuntru să vedem ce se întâmplă. E genul de local unde se și petrece, se și mănâncă în același timp și o să vedeți că sunt animatori. Ne-am început seara seara, că am început-o la Ushuaia, dar nu mai contează. Seara aici la STK cu un rând de cocktailuri, după care ne-am așezat la masă, am mâncat. Trebuie să-ți placă genul ăsta de experiență. A fost party. Venit acasă, uitați la view-ul ăsta super cu Vila Vedra din baie. După care, a doua zi, de dimineață, cafeaua și o luăm de la capăt. Că doar e bachelorette weekend, nu? This is a Chucky Beat production. Încă un loc foarte fain în care am ajuns a fost Paradiso Art Hotel din Ibiza. E tot așa pastel themed, ca să spun așa, cum a fost toată excursia. Am făcut niște poze, ne-am plimbat pe acolo, poți să bei un cocktail, să mănânci dacă vrei. Dar a fost un loc care mulți trebuie văzut și o altă cazare foarte interesantă în Ibiza. După cum v-am spus, Ben, pe care îl găsiți BenVX pe Instagram, ne-a ajutat foarte mult cu tot ce înseamnă bucuitul vilei,
transportul de la aeroport până la vila respectivă, transportul pe insulă de colo-colo și așa mai departe. La un moment dat am început să mergem și cu taxiul, însă a fost de foarte, foarte mare ajutor din toate aceste puncte de vedere. Ne-a ajutat și cu rezervările, așa că dacă vă plăniți vreo escapadă în Ibiza, make sure you follow him on Instagram, poate vă ajută și pe voi să vă găsiți casa, rezervările și alte cele pe care trebuie să le mai găsiți pentru Ibiza. Cele mai drăguțe momente din excursie a fost când am ajuns la Café del Mar. Am stat acolo la un cocktail, vremea era superbă, pur și simplu ne-am relaxat, am povestit, vă închipuiți, 13 fete la o masă. La un moment dat a venit fetele de la Café del Mar, care ne-au recunoscut de pe Instagram, probabil că au văzut că sărbătorim ceva, fiind o gașcă atât de mare. Sunt o groază de bachelorette parties în Ibiza și bachelor party, nu mai trebuie să zic chestia asta. Și ne-au adus o sticlă de prosecco, ceea ce mi s-a părut foarte, foarte drăguț din partea lor. Următoarea destinație pe care am avut-o din nou stabilită, pentru că am făcut așa un traseu, a fost Wiki-Woo. Wiki-Woo este un hotel, bar și restaurant care este recent deschis în Ibiza. Tot locul este așa cumva organizat pe o tematică de American Diner, cu culori pastelate, a o terasă superbă de unde se vede apusul, e foarte, foarte aproape de Café del Mar. Ăsta e un loc pe care musai trebuie să-l vedeți, deci de cum am ajuns nu mai știam la ce să fac poze. Masa noastră este chiar de acolo din spate. Asta este piscina lor, care din nou arată extraordinar. E genul de loc care este super instagramabil și le-a plăcut foarte mult și fetelor. Genul de loc pe care vă recomand să-l vedeți dacă ajungeți în Ibiza, fie să mergeți acolo la un lunch, fie efectiv să stați la acest hotel.
După cină și câteva shoturi am plecat către Cova Santa, un alt opening la care am ajuns în Ibiza. Asta a fost încă o seară nebună de clubbing. Cineva care știa pe cineva și cumva am ajuns la VIP. Asta e genul de întrebare pe care o primim tot timpul. Întreabă Iosef pe care mă dea, cum faceți voi că tot timpul ajungeți în backstage sau la VIP? Bă, nu știu cum facem, cum nu facem, dar tot acolo ajungem.